E cunoscut faptul că în ultima perioadă a crescut cererea pe piață pentru produsele eco, iar cele obținute din lavandă nu sunt o excepție. Pentru antreprenorii mici care au în jur de 10 hectare, creșterea lavandei în sistem eco este o opțiune pentru a fi competitiv pe piața globală. Cultivarea acestora necesită răbdare și implicare. Trebuie să ținem cont că plantele de lăvânțică pornesc în vegetație la temperaturi medii zilnice ale aerului de 10 grade Celsius. În țara noastră, astfel de condiții se creează în a doua decadă a lunii aprilie. Specia rezistă bine la temperaturi de minus 15 grade Celsius, fără a fi acoperită cu zăpadă, și la minus 30 de grade Celsius, atunci când stratul de nea are grosimea de 40-50 de centimetri. Minimele efective de la începutul vegetației și până la butonizare sunt de 6-7 grade Celsius și 13,6 grade Celsius pentru perioada de butonizare, înfloritul în masă. Lavanda preferă solul cu o umiditate moderată. În cazul terenurilor cu exces de apă, rădăcinile putrezesc și, în rezultat, planta se usucă. Aprovizionarea optimă cu apă a lăvânțicăi este considerată atunci când media anuală a precipitațiilor este de 450-600 de milimetri și acestea cad înaintea perioadei de recoltare, când atmosfera e caldă, uscată și însorită. Plantele de lavandă nu au nevoie de multe îngrășăminte, nici de apă. În schimb, este esențial să primească lumină din plin. Astfel formează cât mai multe verticile cu flori. De aceea, plantațiile se recomandă a fi amplasate în zone cu expoziție sudică, sud-vestică, sud-estică și chiar estică, locuri calde protejate de vânturi. Acest fapt facilitează acumularea uleiului esențial și asigură protecția de înghețuri în timpul iernii. Lavanda nu este pretențioasă în ce privește condițiile de sol. Crește pe pământ sărac și uscat. Se dezvoltă cel mai bine în soluri bogate în calcar, permeabile, cu apă freatică la adâncimea de 2-2,5 metri și chiar mai mult. Terenurile cu salinitate înaltă trebuie evitate. E preferabil un sol ușor alcalin. Nu sunt potrivite porțiunile foarte nisipoase, argiloase, reci și umede, cu conținut de humus mai mic de 2% sau cele cu pantă de peste 10 grade. În catalogul soiurilor de plante sunt înregistrate 6 specii: Chișinevskaya 90, Moldoveanca 4, Vis Magic 10, Alba 7, Aroma Unica, Lavinie de grădină. Lavanda este un semi-arbust, de aceea plantațiile sunt exploatate pe o perioadă de timp mai îndelungat, 10-12 ani sau chiar 20-30 de ani. Rădăcinile plantelor în al 5-lea an de viață ajung până la 2,8 metri adâncime. Astfel se creează un efect anti-erozional. Perioada prielnică de creare a unei plantații cu puieți înrădăcinați este toamna, a doua jumătate a lunii octombrie, până la înghețuri. Se sădesc manual sau mecanizat. În anii secetoși, plantatul se va face cu irigare. Puieții se sădesc adânc, la 20 de centimetri. La suprafața solului se lasă numai vârful de circa 1-2 centimetri. Pământul se tasează, începând de la rădăcină până la vârf, astfel ca la o forțare să nu se smulgă din sol. Pentru această plantă, dintre boli ar putea fi periculos putregaiul gri. În ultimii ani, mai mulți cultivatori de lavandă din diferite regiuni ale țării au observat uscarea plantelor și pătarea frunzelor, provocată de Septoria lavandule. Simptomele acesteia apar după recoltarea inflorescențelor. Probabilitatea de contaminare cu septorioză crește atunci când în preajma plantației de lavandă este una de floarea soarelui. Primul simptom este pătarea frunzelor. Petele roșii cafenii, care cu timpul devin albicioase, cu o dungă roșietică pe margine, sunt evidente pe partea superioară a frunzelor, așa că acesta se usucă și cad. Controlul ar putea fi eficient prin igiena culturii de lavandă. Procedura se recomandă să fie făcută toamna, când procesele vegetative sunt oprite. În mod special, lanurile de lavandă trebuie ocrotite de vânt, inundații, aerosoluri de pesticide de la plantațiile din vecinătate. La periferie se recomandă plantarea unui gard dens sau cel puțin câteva rânduri de porumb, pentru a proteja culturile de vânturi puternice, care scad conținutul de ulei esențial și protejează de aerosolul substanțelor chimice administrate foliar în gospodăriile vecine. Perioada de înflorire a lăvânțicăi durează 30-40 de zile. Momentul de începere a recoltării pentru fiecare soi în parte este foarte important.
De el depinde volumul de producție de ulei, dar și calitatea acestuia. În condițiile pedoclimatice din Republica Moldova, lavanda înflorește în a doua jumătate a lunii iunie, prima jumătate a lunii iulie. Recoltarea poate fi efectuată cu combine speciale montate pe tractoare, care acoperă concomitent un rând, 2 sau chiar 3. Strângerea mecanizată poate fi folosită din al doilea an după fondarea plantației. Cultivatorii de lavandă au foarte multe opțiuni în a face profit din această plantă, ca ulei, pulbere, infuzie, buchete, perne calmante, sirop, tinctură de lavandă.